Bine ați venit! Eu sunt Iuliana Enache și astăzi vă voi vorbi despre Jeunesse Global. Jeunesse Global este o societate de marketing relațional înființată în 2009. 5 ani mai târziu, în 2014, i-a ocupat deja poziția 46 în top 100 mondial Direct Selling News. Fondatorii, Randy Ray și Wendy Lewis, au mai mult de 20 de ani experiență în marketingul relațional. Fiul lor, Scott Lewis, este director de dezvoltare și consolidează Jeunesse pe plan internațional. În prezent, avem birouri în 30 de țări și livrăm în peste 110. Dacă nu suntem încă în țara dumneavoastră, vom fi în curând. Gama noastră de produse se numește Sistemul de Ameliorare a Tinereții, în engleză Youth Enhancement System sau YES. YES a fost dezvoltat cu grijă pentru a asocia avantaje considerabile cu un ansamblu de produse pentru îngrijirea pielii și complimente alimentare pe care nu le veți găsi nicăieri în altă parte. YES vă permite să rămâneți tânăr în 6 feluri diferite. Gama de produse Luminez, elaborată de un chirurg estetic de renume mondial, oferă o tehnologie unică cu celule STEM în curs de brevetare pentru a ajuta pielea dumneavoastră să-și restaureze propria vitalitate. Rezultatele sunt incredibile. Instantly Ageless este o cremă anti-acne foarte puternică care funcționează repede și evident pentru a diminua semnele vizibile ale îmbătrânirii. Utilizatorii au putut constata efecte după numai câteva secunde. Complimentele alimentare IMPM conțin vitamine, minerale și elemente nutritive care vor întări buna funcționare celulară și vor întârzia îmbătrânirea prematură. Reserve este un piure de fructe fortifiante care asociază un amestec de superfructe și antioxidanți pentru a apăra celulele împotriva prejudiciilor cauzate de poluare. Cercetarea premiată cu premiul Nobel a demonstrat că telomerii scurți, extremitățile protectoare ale ADN-ului nostru, reprezintă o cauză fundamentală a îmbătrânirii. Finity este un compliment alimentar puternic, brevetat, care lungește și restaurează telomerii scurți la oameni. Elaborat cu grijă ca să echilibreze metabolismul dumneavoastră, Zen Body are o abordare globală care țintește controlul greutății. Prin reglarea poftelor, arderea grăsimilor și dezvoltarea mușchilor, Zen Body deschide calea către sănătate și restabilirea mecanismelor naturale ale corpului. Doctorul Nathan Newman, cel care a elaborat gama de produse Luminez, este lider mondial în formularea tehnologiei celulelor STEM. Produsele noastre conțin mai mult de 200 de factori de creștere. Ce sunt factorii de creștere? Sunt molecule produse de către celulele STEM adulte care se găsesc în țesuturile grase din corpul nostru. Imaginați-vă că celulele STEM adulte sunt un fel de mesageri care declanșează vindecarea. Mesajele pe care și le trimit aceste celule sunt semnale care ajută la reconstruirea vaselor de sânge, dând mai multă elastină sau colagen și așa mai departe. Produsul nostru conține mai mult de 200 de factori de creștere, aceasta făcându-l un ser anti-îmbătrânire revoluționar. Iată gama de îngrijire în curs de brevetare Luminez. Produsele Luminez sunt hipoalergenice, compuse din ingrediente naturale, fără coloranți artificiali și sunt recomandate de dermatologi. Etapa 1. Gelul de curățare reparator Luminez, care ajută la menținerea hidratării naturale a pielii în timp ce detoxifică porii în profunzime. Etapa a doua. Serul de regenerare celulară Luminez. El conține o formulă exclusivă în curs de brevetare, provenind din celule STEM adulte cu peste 200 de factori de creștere umani. Etapa a treia. Dacă este zi, crema de hidratare Luminez, care conține un factor de protecție solară de 30, iar dacă este noapte, crema de noapte, care conține un sistem de reparare avansat. Vitaminele și antioxidanții puternici care la compun neutralizează activitatea radicalilor liberi. Formula lucrează cel mai bine noaptea când reînnoirea celulară este mai activă. Crema esențială pentru corp Luminez hidratează în profunzime, repară și catifelează orice tip de piele, cu preponderență zonele cu piele uscată. Această loțiune bogată va procura un mare nivel de hidratare.
Masca lifting luminez asociază proprietățile naturale ale gumei Tara și ale rădăcinii de cicoare pentru a lifta instantaneu ridurile și ridulele. Această mască folosește tehnologia exclusivă a celulelor STEM deținută de Jeunesse, care este în curs de brevetare. Iată un studiu recent realizat pe bărbați și femei care au folosit gama luminez. 100% dintre cei care au fost testați ar recomanda aceste produse familiei sau prietenilor. 87% au constatat că pielea lor avea un aspect mai tânăr. 87% au remarcat că aveau pielea mai catifelată și mai luminoasă. 74% au constatat că pielea lor era mai fermă. Pe subiectul numărul 1, după 56 de zile de utilizare, s-a constatat o diminuare de 65% a ridurilor profunde. La subiectul 2, după 56 de zile, s-a constatat o diminuare de 52% ale ridurilor superficiale. Subiectul 3 a constatat o diminuare de 52% ale ridurilor profunde. Aceste fotografii au fost trimise de clienți Jeunesse. Să privim fotografia din stânga. Prietenul acestei femei a sfătuit-o să facă o fotografie cu telefonul înainte ca să poată vedea ameliorările. După numai 5 zile, ea a făcut o nouă fotografie și a fost surprinsă să constate deja rezultatele. Fotografiile din dreapta aparțin unei tinere de 24 de ani. Ea încercase deja mai multe produse împotriva acneei și era încântată să vadă aceste rezultate după numai 2 săptămâni cu Jeunesse. Când Winnie s-a alăturat companiei Jeunesse, ea a decis să utilizeze serul numai pe jumătate de față pentru a vedea diferența. Timp de 10 săptămâni, ea a aplicat serul dimineața și seara numai pe jumătate de față. Rezultatele au fost atât de impresionante, încât ea a acceptat ca dermatologul ei să prezinte cazul său, la microscop, în fața unei săli întregi. După cum puteți constata, rezultatele sunt incredibile pe partea de față, unde s-a aplicat serul. Pe partea cealaltă, ea avea o inflamație cu puncte negre. În schimb, pe partea pe care s-a aplicat serul, diferența este dată de un strat subțire de colagen. Instantly Ageless este un alt produs incredibil de la Jeunesse. El funcționează împreună cu gama luminez pentru a ajuta persoanele să se simtă mai tinere instantaneu. El a fost elaborat în mod specific pentru zonele care și-au pierdut din elasticitate, descoperind o piele vizibil tonică și liftată. Utilizatorii au putut constata rezultate după numai câteva secunde. Dar ce este Instantly Ageless? Este o cremă antirid foarte puternică care acționează rapid și eficient pentru a reduce primele semne ale îmbătrânirii. Ingredient miraculos este argirelina, o peptidă care acționează ca și toxina botulinică, însă fără injecții. Instantly Ageless revitalizează pielea, reduce ridurile și face pielea mai fermă, pentru un rezultat perfect. Reserve este un gel piure delicios, bogat în antioxidanți ca resveratrolul. Scopul Reserve este de a susține sistemul imunitar, de a proteja celulele de prejudiciile oxidării și ale îmbătrânirii premature, de a lupta împotriva inflamațiilor. Rezultatele CAP-I pozitive arată că Reserve penetrează și protejează celulele de prejudiciile oxidării. Datorită unei asocieri de ingrediente care ameliorează funcția cardiovasculară și menține un nivel optim de colesterol, acest produs este un câștig pentru toată lumea. Finity este un produs anti-îmbătrânire revoluționar. Acesta conține o proteină brevetată, TA65, care a fost demonstrat clinic că stimulează în mod natural și corect enzima din corpul nostru responsabilă cu alungirea telomerilor scurți, reînviind celulele noastre. Mii de studii au demonstrat legătura dintre telomerii scurți și procesul natural de îmbătrânire. Bineînțeles, nimic nu oprește îmbătrânirea, dar celulele sănătoase dau un sistem intern sănătos. Un sistem sănătos dă un corp sănătos, iar un corp sănătos înseamnă că sunteți în formă, fericit și mai tânăr. Jeunesse este singura companie din lume care are dreptul să distribuie prin marketingul relațional acest produs revoluționar, TA65.
Combinația puternică de antioxidanți din Finity reduce prejudiciile cauzate de radicalii liberi pentru a menține într-o stare bună celulele, ADN-ul și telomerii noștri. Zen Body a fost elaborat cu grijă pentru a echilibra metabolismul. El se concentrează pe controlul greutății, luând în calcul persoana în întregime. Zen Shape vă ajută să faceți cele mai bune alegeri, reducând poftele care conduc la obiceiuri dăunătoare. Datorită cetonei de smeură, extractului de mango african și a frunzelor de ceai verde, Zen Shape controlează apetitul și regulează nivelul de zahăr din sânge. Zen Fit este o sursă îmbogățită în acizi aminați care permit o mai bună recuperare musculară și o mai bună digestie a proteinelor. Acizii aminați sunt de asemenea necesari la arderea grăsimilor și ridicarea moralului. Zen Pro conține un puternic amestec de zer, orez, proteine de mazăre și semințe de chia, care dau o senzație de sațietate pentru mai mult timp. Formula Zen Pro conține de asemenea un amestec de bacterii probiotice care ușurează digestia și vă ajută să păstrați o greutate optimă. Faptul că limitează poftele, arde grăsimile și dezvoltă masa musculară permite a Zen Body să deschidă drumul bunăstării fizice și a regenerării corpului, dându-vă ceea ce așteptați, rezultate. Aveți probleme cu somnul? Știați că, potrivit Institutului Inimii, Plămânilor și Sângelui, aproximativ 40 de milioane de adulți suferă de probleme cronice de somn în Statele Unite? La aceștia se adaugă încă 20-30 de milioane care au probleme ocazionale. Complimentele IM Essentials conțin vitamine, minerale, extracte de fructe și antioxidanți pentru a vă ajuta să asigurați un nivel înalt de energie în timpul zilei, îmbunătățesc memoria și concentrația, protejează celulele de radicali liberi, susțin repararea naturală a ADN-ului și asigură o bună funcționare celulară. Complimentele PM Essentials conțin vitamine, minerale și antioxidanți care stimulează regenerarea celulară și ameliorează calitatea somnului dumneavoastră. Vidacel este un compliment alimentar pe bază de orez din Valea Siam, în Thailanda. Acesta este 100% biologic. Cu ce vă ajută Vidacel? Vidacel crește nivelul de energie, detoxifiază, îmbunătățește memoria și concentrarea, luptă împotriva inflamațiilor și regulează nivelul de colesterol. Acestea au fost produsele Jeunesse. Puteți participa la planul de remunerare Jeunesse la nivelul la care doriți. Dumneavoastră decideți dacă vreți doar un venit complimentar prin vânzarea de produse sau doriți să dezvoltați afacerea dumneavoastră. Dumneavoastră vă controlați destinul. Puneți-vă întrebările următoare. Unde vreți să ajungeți? Ce așteptați cu adevărat de la viață? Ce vă va permite să ajungeți acolo? Unde vă vedeți în 5 ani? Cu Jeunesse, posibilitățile sunt infinite, fiindcă sunteți propriul patron. La Jeunesse aveți 6 tipuri de bonusuri. Marja este simplu, diferența între prețul de producător cu care cumpărați un produs și prețul în detai cu care îl vindeți. De asemenea, ne place să vă facem cadouri. Găsiți 2 clienți privilegiați și veți câștiga $50 și 2 seruri gratuite. Pentru următorii 2 clienți veți câștiga încă $50 și 10 mini-seruri pe care puteți să le partajați cu prietenii și familia. Și știți ce este interesant? Puteți să faceți aceasta la infinit. Prin înscrierea de noi clienți în echipa dumneavoastră, puteți câștiga importante bonusuri de achiziție clienți. Aceste bonusuri provin de la cumpărarea unui pachet de pornire, care conține diferite ansambluri de produse Jeunesse. Comisioanele de echipă vă recompensează pentru timpul pe care îl petreceți formând și susținându-vă echipa. Cu cât mai mult îi ajutați pe ceilalți să reușească, cu atât mai mult veți câștiga comisioane de echipă. Cum puteți câștiga acest lucru? Ei bine, trebuie să acumulați 100 de puncte de volum personal într-o lună, în timpul primului an, din cumpărături personale sau din vânzările pe care le faceți pe magazinul dumneavoastră online.
Înscrieți personal 2 distribuitori care au acumulat fiecare câte 100 de puncte într-o lună. Plasați acești distribuitori, unul la stânga și celălalt la dreapta. Astfel, veți atinge poziția de executiv care vă permite să câștigați comisioane de echipă. Având în vedere că produsele și pachetele Jeunesse sunt vândute de către membrii echipei dumneavoastră, aceasta generează un volum în fiecare dintre echipe. De fiecare dată când într-o echipă se acumulează 300 de puncte, iar în cealaltă 600, dumneavoastră primiți un bonus de $35. Puteți primi până la 750 astfel de bonusuri pe săptămână. Acest bonus se mai numește și ciclu. Bonusul de leadership se adaugă comisioanelor de echipe. Acest bonus se poate câștiga până la al 7-lea nivel din fiecare linie de sponsorizare. Fiecare persoană pe care o înscrieți generează o nouă linie de sponsorizare. Ca să puteți avea acest bonus, trebuie să generați un volum minim de 60 de puncte pe lună. Numărul de niveluri de la care puteți câștiga acest bonus este definit de planul de remunerare. Bonusul clienți noi este făcut pentru a vă încuraja. Dacă aveți 5 clienți pe lună, puteți câștiga 5% suplimentare pe nivelul 1. Dacă aveți 10 clienți, veți câștiga 10%. Bonusul diamant dă dreptul la o parte din vânzările mondiale ale companiei. 3% din cifra de afaceri mondială este împărțită între cei calificați. Jeunesse propune de asemenea promoții și bonusuri suplimentare în mod regular. Startul este accesibil, nu este nevoie să demisionați de la serviciul dumneavoastră sau să aveți o experiență prealabilă în domeniu. Investițiile sunt minime. Dacă v-a plăcut prezentarea și aveți întrebări, puteți accesa link-urile de mai jos sau lăsa un comentariu. Vă mulțumesc și pe curând!